Salutare tuturor, sunt David. Astăzi vom face un nou episod de Minecraft. Ce prostie. M-am supărat. Dar de m-am supărat rău de tot, că mi-a murit calul meu preferat. Cristian Tălău. Asta crudă nu mă merită. Bă, stai că am urmat pe mine, am uitat. Nu! Nu, da să mor, da să mor, da să mor. Da, n-am murit. Bum, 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 bum. Lumea asta nu mă merită, o să mă sinucid din acela localul. Mori! Mori! De ce mă cheamă 5vz? 4 nu știu cum. Lumea asta nu mă vrea. Mori! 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 Caracterule! Sinucidere! Sture! Mori! Mor, frate! Da, mă! Mori! Așa. O să mă sinucid până la sfârșitul episodului. Nu merit viața. Nu merit nimic. Nu merit. Gata, m-am sinucid de ori. Prost. Nu o să mai găsesc altcoad la fel ca el. O să caut până în veci. Îmi plec de orice. De ce m-a dat? Ce n-aș da să nu fiu mort? Ce n-aș da? Ce n-aș da? Frate, sunt în tălău. What the heck, m-a rămas. Mi-a murit calul.
la studente, dacă se aude vreun sunet de mașină de spălat, ignorați. Scoaz. Vă spun eu când am la un cal. Bun, și am revenit, n-am găsit un cal, dar am găsit un sat. What the heck, dude? Și copaci ăștia rupți. De ce-s copaci rupți, frate? Ce update nou pe acesta? Cu sătienii, ceva ce sătienii. Sătienii, ce m-au speriat. Boss, tare cu mică. Ce fai, boss? Piau! Tot 3? Nu. Mori! Nimeni nu te Piau! The leader is dead. Wow. Nu mai găsesc așa, frate, m-am dus. Și acum m-am dat pe creativ. Am găsit un trandafir să-i pun. Ca așa vreau. Obsidian, fac o cărare. Fail. Nu știu cum e asta. Pardon. Și ceva am umplit să spune. Bă, cărarea morții. Rezistă. Rezistă că poți. O, ce face video. Uite. Não posso conviver com esse vídeo. Prea curat. Ca să mai votez un cuvânt. Ca să mai votez un cuvânt. Nu știu ce înseamnă. O să spun uite că nu știu ce. Tot la fund.
Nie. Ia de aici, ia de aici. Mori. Deci băieți, e clar, nu mai găsesc casa. Să mai aici că e un video. Cum fac? Parcă acurat. Bum, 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 bum. O să caut în toată planeta numai să-mi găsesc casa, frate. Să pun un trandafir la cal, nu mă las până când nu pun trandafitul ăla. Să vadă că l-am respectat. L-am respectat mereu toată viața. Și el, uitați ce mi-a făcut. S-a sinucis, adică eu am omorât, frate. Spate-o. Frate, unde e casa? Ce fail. Cusa. Nu e pe aici. Adio, lume crudă. Vilagie. Pe unde e semnul ăla? Făcut semn. Mai e încolo un video. Uite. Câta video. Asta e, oameni buni. A murit. A bătut. Ne, niciodată nu s-a bătut. Deci, tentativul meu e să mă bătut. Dar ce să confront nu găsesc. Gând nu spune să mă dau bătut. Și eu îmi spun să nu mă dau bătut. Ce fei sunt. Eu nu știu ce-ți fac. Mai bun arcade din toată România. Din toată România. Și cam aici încheiem și noi episodul. Sper că v-a plăcut. Mulțumesc pentru atenția acordată și ne mai vedem data viitoare. Pa, pa! Bun.